Sculați, sculați, voi boieri, zâurel de zâurel, de vedeți lumină în cer, zâurel de zâurel. Nu-i lumină că-i chilie, zâurel de zâurel, nu-i lumină că-i chilie, zâurel de zâurel. Și-n chilie cine șede, zâurel de zâurel, și-n chilie cine șede, zâurel de zâurel. Deci, prezentarea de astăzi va fi atât muzicală, cât și o prezentare de costume populare autentice din toată țara, cântece populare din toate regiunile țării și o colecție de costume stilizate de inspirație folclorică realizate de subsemnata și colinde, și lansarea unor discuri de colinde, de excepție, maramureșene. Pentru început am zis să vă cânt două hore, ca la noi. Dar fiindcă nu cred că veți reuși să pătrundeți în lumea mea, trecem la voie bună, că asta ne trebuie românilor. Oh,
de ele și cu ajutorul Georgianei Misică și cu ajutorul doamnei Din și cu ajutorul Ilenei, nu în ultimul rând. Și în continuare vom avea o suită de muzică populară din Moldova, Maramureș și Muntenia. Vor fi colinde și din nou o prezentare de modă de inspirație folclorică, creator Dan Ardelea. Voie să vă urez și eu, pentru că suntem în prag de sărbători, să vă doresc sărbători frumoase, să vă dea Dumnezeu liniște și pace în suflet și să petreceți frumos alături de cei dragi. Numele meu este Ina Elena Dincă. Urmează două piese de muzică populară ce reprezintă zona mea de Vlașca Telorman, atât prin portul pe care îl am, cât și prin stilul vocal care îl voi reprezenta. Prima piesă este o doină, iar cea de-a doua este o horă pe care o dedic tuturor Ioanelor și Ionii de aici.
Că nu mai vrea să se culce, doar atunci.
Primele trei colinde fac parte din repertoriul nostru tradițional românesc, pe care cu siguranță le știți și dumneavoastră și ați copilărit cu ele, așa că vă rog să cântăm împreună. Atât copii, cât și părinți, cât și bunici. Ce-ați văzut, păstori, sculați până-n zor? Thank you.
și înainte. Te uită zăpada-i cu gardul și-a pus o moroacă și planta. Și-a pus o moroacă și planta. Artiștii care i-a dorit să-i aibă în această seară. Mulțumesc!